Săptămâna trecută, de exemplu, și-am ținut un workshop studenților de la comunicare, în care am învățat cum își pot alege industriile în care să lucreze și tipul de joburi, deci orientare în carieră pe baza chartului personal, pe baza feng shui-ului. Au fost efectiv captivați de tot lucrul ăsta. Nu mă așteptam, îți spun sincer, să fie atât de deschiși, atât de doritori. Și lucrul ăsta mie mi se pare fantastic, pentru că avem nevoie de toate. Eu vin cu acest Zen HR și pun lumina într-un loc în care nici măcar nu știai că este întuneric. Și este foarte, foarte frumos și foarte productiv pentru ei, pentru cei care apelează la lucrurile astea. Și dincolo de estetic, te uiți și la ce înseamnă practic în cifre. Am avut companii unde conform metricilor, am văzut că am avut o creștere a productivității cu 10%. Doar pentru că oamenii au fost poziționați pe niște direcții favorabile lor, doar pentru că s-au adus câteva elemente, gen o plantă, poate un tablou, poate un scaun cu spătarul înalt și foarte solid, ceea ce le-a dat susținere, și oamenii s-au simțit mult mai în confort. Drept pentru care lucrurile s-au îmbunătățit pentru ei. Păi cum să nu te bucuri când vezi astfel?